Cristian și bine ai venit pe canalul meu. În data de 25 aprilie 2018 am comandat o trotinetă electrică de pe GearBest. 50 de zile mai târziu m-a sunat curierul că tocmai a sosit. Hai să vedem ce conține acest pachet. Avem ghidonul aici. Avem inclusiv un set mic de 4 șuruburi și o unealtă pentru a le asambla. Avem încă un colet micuț în interior. Vom vedea imediat ce reprezintă și acesta. Mai avem și un încărcător. Un adaptor pentru a umfla roțile și cablul de la încărcător. Așadar, asta este tot ceea ce se află în pachet. De cutter nu vom mai avea nevoie. Ba da, avem nevoie, greșeala mea. Versiunea pe care am comandat-o eu de pe site-ul GearBest, apropo, o să pun un link în descrierea clipului, a venit și cu un set de schimb de anvelope cu camere. Asta a fost tot momentan. Hai să vedem cum o asamblăm mai departe. Procesul de asamblare pare extrem de simplu. Chiar nu ai nevoie de cunoștințe tehnice sau de o facultate pentru a asambla această trotinetă. Acum, haideți să așezăm aceste șurubele mici. Și acesta a fost tot procesul de asamblare. Ea trebuie doar ridicată. Avem și un mecanism de blocare în partea din față. Pentru a-l folosi trebuie pusă trotineta în poziția corectă. Dăm sistemul acesta într-o parte, iar levierul îl ridicăm în poziția de sus. În partea din față avem un motor de 250 de W incorporat în roata din față, dar a cărei putere de vârf sau putere maximă poate ajunge până la 500 de W. Avem anvelope de cauciuc cu cameră pe interior, ceea ce e foarte bine, având în vedere că această trotinetă nu are suspensie nici pe față, nici pe spate și ele vor oferi un plus de confort când merge pe drumuri mai denivelate. O calitate excepțională a materialelor, avem o sudură impecabilă în zona aceasta, avem un suport foarte bun de cauciuc, foarte aderent pentru suportul picioarelor, chiar și pe ploaie și cal cu talpa udă, pot să fiu sigur că pe acest sistem nu o să alunec și o să cad cu tot cu trotinetă jos. Un port de încărcare, care se pare că are și o protecție de cauciuc. Dacă încerc să o îndepărtez puțin, să vedem cum arată pe interior, se îndepărtează foarte ușor, dar în același timp când este așezată stă foarte bine, așa până încât protejează portul de încărcare de toate lucrurile care îi pot dăuna, nisip, apă, noroi, mizerie. Da, avem și aici un cric metalic, foarte frumos făcut. Iar dacă mergem la roata din spate, aici putem observa primul care mi-a sărit și mie în ochi, este o frână pe disc. Din păcate nu este hidraulică, este mecanică, a cărei eficiență o vom testa imediat. Din nou, tot anvelopă de cauciuc cu cameră pe interior, care sperăm că va oferi un confort în plus. În partea din spate mai avem un stop, avem o manetă pentru frână pe disc, un sistem de afișaj, o sonerie, care trebuie puțin ajustată. Avem manetă de accelerație, iar drept afișaj avem un singur buton care la apăsare scurt deja a pornit trotineta. 4 LED-uri care indică nivelul de încărcare a bateriei. La o singură apăsare a butonului s-a pornit farul, dar automat s-a pornit și stopul pe frâna din spate, care are o funcție foarte frumoasă. În momentul în care acționăm frâna, are acel joc de lumină care atrage atenția celor din jurul nostru. Asta a fost tot momentan. Hai să o testăm, să vedem și cum merge. De obicei, termenul de trotinetă mă duce cu gândul la o jucărie pentru copii. Dar atunci când o trotinetă ajunge să țină locul mașinii sau al transportului în comun, când faci navetă la locul de muncă, eu consider că nu mai poate fi numită o simplă jucărie. Iată câteva lucruri care trebuie să le știi despre această trotinetă. Este foarte manevrabilă și m-am descurcat fără probleme când mergeam printre oameni sau ocoleam diverse obstacole.
Are cruise control. Da, o trotinetă cu pilot automat. Ții accelerația apăsată în aceeași poziție timp de 5 secunde până când auzi un bip și după aia poți să dai drumul accelerației și trotineta va menține singură viteza. Există două moduri în care poți merge. Mod economic, unde viteza maximă este limitată la 18 km pe oră și mod normal, unde viteza este de maxim 25 de km pe oră. Autonomia bateriei, conform producătorului, este de 30 de km. Iar după testele mele, într-adevăr, în modul economic am reușit să obțin chiar peste 30 de km. Nu are un display pe care să vezi cu ce viteză mergi sau câți kilometri te mai ține bateria, dar, în schimb, are o aplicație pentru telefoanele cu Android sau iOS, în care poți vedea mai multe informații, printre care viteza, autonomia estimată a bateriei, odometru, tripmetru. În viitor, poate voi face un clip video numai despre aplicația aceasta. Cum merge? Foarte bine. I-a zguduit sau nu? Nu. Deci ai mers lin, chiar dacă Am mers lin. ai mers pe scândură, de fapt, alea de scândură. Da, un mic de așa vibrație s-a simțit, dar nimic. Era fin. După cum se vede, accelerează destul de rapid și ajunge într-adevăr la 25 de km pe oră. Dar acum ce pot face ca să mă opresc? Ei bine, ca să mă opresc, pot folosi fie frânarea regenerativă a motorului, iar în modul acesta reîncarc puțin și bateria, sau pot folosi frâna pe disc, care este destul de eficientă. Are rating de IP54, ceea ce înseamnă că este rezistentă la praf și se poate merge cu ea pe suprafețe umede sau bălți mai mici. Rezistă la stropire cu apă, dar nu trebuie folosită prin bălți adânci sau atunci când plouă. Farul luminează extrem de bine și am încercat să filmez lucrul acesta, dar camera pe care o folosesc nu poate surprinde detaliile suficient de bine, așa că am încercat să fac câteva fotografii în schimb. Conform specificațiilor producătorului, trotineta cântărește 12,5 kg. Avem un cântar, hai să testăm afirmația asta. 12,1 kg. Hai să retestăm, să vedem dacă iasă aceeași valoare. 12,1 kg. Și a treia oară, 12,1 kg. De la nivelul podelei până la nivelul ghidonului sunt aproximativ 96 cm. Deci sunt o persoană destul de înaltă, 1,92 m. Cu toate astea,
mă descurc foarte bine cu trotineta aceasta, deși trebuie să recunosc că mi-ar fi plăcut să am un ghidon regrabil pe înălțime. După cum s-a văzut și mai devreme, se descurcă foarte bine pe teren cu denivelări, cum sunt drumurile pavate cu dale sau denivelările din asfalt. Dar trebuie avută mare grijă atunci când vrei să cobori o bordură. Garda la sol nu este foarte mare și risci să lovești bateria de la baza trotinetei. Până acum am parcurs 160 de km cu trotineta aceasta, kilometri care am testat-o în toate modurile posibile care mi-au trecut prin minte. Am plătit $399 pe ea, iar din punctul meu de vedere a meritat fiecare bănuț. Mulțumesc foarte mult de vizionare. În clipurile viitoare o să vă povestesc despre testele de autonomie, alături de alte teste pe care le-am făcut până acum. Și până atunci, spune-mi în secțiunea de comentarii ce părere ai despre trotineta aceasta. Merită banii aceștia și ce teste ți-ar putea să vezi în viitor. Nu uita să te abonezi apăsând butonul de subscribe și apasă și clopoțelul de lângă el ca să primești o notificare când postez ceva nou.